sfârșit de toamnă, floarea soarelui și noua specie de răsăritură, pisică, Nieve. Relaxare și confort. Dimineața, cu soarele în cap, sunt astăzi. Zici că dau cu răsăritul. Ce e cu tine, Herculan? Pui, ia uite-le. Pui găinile, sunt pui de carne, dar noi cum o să lăsăm slobos prin curte, o să devină niște găini prețioase. Zilele astea trebuie să vin să adun porumbul de floricele. Mai sunt, uite, ștuleți care trebuie culeși astăzi și puși la umbră, dar mai sunt și care sunt așa verzoi. Pe ăștia săptămâna viitoare, dar cel mai probabil în seara asta o să-i adun pe ăștia care sunt uscați. La lume este dor de tine și de năzbâtiile tale, da? Mă saluți? Știți când pisica vine și se atinge nas în nas, salută, că e așa salută. Dar spune-ne, pe unde umbli? De ce nu vrei să vorbești cu noi? De ce nu mai apare în video? De la căldură stă ascuns pe la umbră și de-aia nu-l mai vedem. Da, cred că o să meargă și domnul la castrat, că prea umblă, hai hoi. Țit-o roșie prin grădină mai extraterestră, așa. Hai să dăm la găinoșe, să ciugoale și ele. Un obicei foarte urât cu telefonul ăsta de când îl am, să țin una exact pe microfon, unde mă aud, și când intru la editare deja îmi dau seama că am ținut una pe microfon, că nu mă aud deloc. Înălată să... Trească livada și cu cine cu cine aduce pom în ea, adică noi? Mamă și fiu. Figaro? Nieve, mamă, ce faci? Ia să vezi, florile astea sunt micuțe, dar sunt așa de drăguțe. Ce-mi place la telefonul ăsta e zoom-ul. Uitați-vă și vă ce perfecțiune în detalii. Pe mine mă încântă foarte mult treaba asta. Figaro, pleacă de aici. Deci nu se poate. Băi, dă-te mai din cadru. Vreau să vă arăt floricelele astea, că sunt, nu știu, dubioase, dar totodată și drăguțe. Ia fiți atenți. Ce splendoare, ce minunăție. Și roa de dimineață pe coadă de pisică și nieve. Frumoasa! Nevita! Pss, pss, pss. Ai, lasă tu mi-or leitu. Vezi merele ce frumos se văd în razele soarelui. V-am luat de dimineață așa cu livada. Merg până în fundul livezii numărul 1. Nu, asta e numărul 2. Mă confund. Prima livadă pe care am avut-o e cealaltă, unde erau mandarinii. Mergem până în livada numărul 2. Să, în fundul ei, să vedem măslinii, căci noi vrem să punem la murat și suntem așa zi, cu grija lor, să vedem când sunt gata. Uitați-vă la nuc cum a rămas de chel, nu știu ce să zic, când sunt gata de murat, așa că într-acolo mergem. Florul ăsta de aici este un soi care se coace în octombrie-noiembrie. Aici sunt eu. Ia. Mă! Și aici avem coceni pentru capra vecinului, trebuie să-i tăiem, să-i dăm. Un tătic cu un bebeluș care apare acum, dar vă spuneam de mărul ăsta. Avem mere până în decembrie din pomul ăsta. Uitați măslinuțele, mai iau. Da, faci ulei. Da, facem ulei. Ar fi bine să luăm o presă, să facem uleiul nostru. Ăsta-s de murat, că mai dolofane, mai grăsuți, așa. Ia uite-le ce mari sunt, doamnele Rodi. Încă nu scoapte, dar văd că au niște dimensiuni colosale. Trebuie cu grătarul, care apropo nu e terminat, am luat pauză de la construit. Vreau să vă arătăm via asta, care s-a urcat în brad la vreo 3 metri înălțime. Deci nu ajung să o filmez, o să mă duc în fața casei să o filmez îndată, să vedeți cât a nebuna e și cum s-a urcat ea în brad. Practicamente, posibil la anul să avem struguri în brad. Uite ce mai găsim noi pe la noi prin curte. Asta sigur l-a prins rămâță ceva, că văd că i-a mâncat și din ureche. Pește. Ce, pisicile noastre nu sunt în stare să prindă un pește din ea sau ce? Nu știm cine a prins peștele respectiv. Poate să mai cadă de la cocostârci din gură, că sunt fel și fel de păsăroi pe la noi, pe aici, prin iazuri, care prind
pește. Am găsit la un moment dat și un crab din ăla enorm, super mare, tot așa aruncat prin livadă. Deci probabil să fie un cocotârc. Eu am zis că o pisică, să-mi luau pisicile, dar zice Ștefan, cum se intre pisica în iaz. Am adus mere în casă și hai să vă arăt via aia, până unde s-a urcat nebuna. Ia, stați așa să nu ții mâna pe microfon. Da, mami? E până acolo un brad, urcată. De jos, până sus, acolo, așa, un brad. O vedeți? Stați așa, un zoom. Uite, până acolo, sus, de tot. Deci așa ceva. Îți minte când am făcut buchețelul de flori nemuritoare? Uitați-vă la el. Încă e în perfect stadiu. Deci au rămas așa frumoase după uscare. N-au apă, n-au nimic. Pur și simplu le-am pus în ghiveci și le-am lăsat aici. Și uitați-vă cât de bine arată. Deci, repede, repejor, outfit check. Adică, cum am îmbrăcat. Salopeta asta, că m-ați mai întrebat despre ea, e de pe Shein. Mi-am pus ochelarii de vedere, că fără ei nu sunt om. Iar în picioare, nu știu dacă se vede, niște opincuțe, imediat vi le arăt invers, sunt de la Primark. Am plecat la Carrefour să facem și noi o cumpărătură. Stați să mă dau mai așa, că sigur mă vedeți aiurea. Mergem până la Carrefour, vă ziceam. Sunt saboții despre care vă ziceam. La Primark, 6 euro din pânză. Super comozi. Carne, ca de obicei, de porc de aici. Și orez, niște ton, pâine, luăm și apă. Răcoritoare. Am venit și de la cumpărături și între timp a venit și Amazonul și deschidem împreună comanda, că e una mică de două chestioare și am comandat așa, aici avem, ok, mânere pentru dulapul de la baie, o să vă povestesc eu într-un viitor clip ce s-a întâmplat. Am luat unele de pe AliExpress, dar au fost prea mici, așa că am luat o mărime mai mare. Să ne vină bine la dulapul de la baie și apropo, așa arată ele. Oh, diamante, cristale, nebunie și am mai luat un încărcător. Pentru că ce să vezi și să nu crezi, telefonul, o grămadă de bani, un rinic m-a costat, venea fără încărcător, așa că am luat și un încărcător pentru acest dispozitiv minunat. Astea fiind spuse, hai că vin! Mă duc la masă că mă cheamă lumea. Ne vedem și mâine cu un nou vlog, dacă așa vrea bunuțul. V-am pupat, să aveți o după amiază plăcută. În continuare, adios!